Și se terpelește pachetul de căldură, Adana? You love my banana. Hi guys. Hello. No, hey. Hello. Hello, Miguel. Let's go, hey. I saw only one B. One mid. What the fuck? Switch B. Alright, go B. We can get the plant, we can get the plant. Nice. We can get the round too. True. Îl returnezi. Oh, One city. săracul pachet. Play time, guys. Uite, bă, mâncați-și gura. One city. Watch out, window. Window. Bine, nimăre, stai. Așa Ole. mă Can play time mâncați. as well. Oh shit, what the Oh, Time. really? Tunel. Play time. Run. Fuck! What lol. Du-te, He mă. can't have no defuse kit. Ești He praf. can defuse it. He has time. He can't. I don't think so. Ah, Told you. Oh shit. yeah, it was a lucky collateral headshot. Dacă stau cu ea acolo degeaba. That's no problem, dude. Yeah, just It missed was out. so close. And just luck. Just Nu avem noi bandă one domnișoare, foul. băi. I hope it's... Nu avem ce domnișoare. Don't go long. Unu city, unu mid. They Vă B. weapons. Just wait for it to wash. Go from B, the- go B. Go B, just get a plant maybe. Try it. P90 is on B, it's not so good. Oh. Got the P90 now. Unu Push mai. bump. Window. Stai aici, mă. Taci. Just get the plant. Nice. Window. Hai la mașină. No one window. One tunnel. One tunnel. Time. Play time. At this time, play time. Now play time. Ce căcat salva ăla, mă. Good job. Do you want TM4? Ieși, No. ieși. Oh. I mean, do you want to switch? Go B, 1B. No, it's too late. It's too late. Oh my god. Switch. Never push long. Where's an AVP? One low tunnel. Short. One is coming low. Two lower tunnel. One more. Lower tunnel. Fuck. Behind us on little. Last lower tunnel. Everything. Oh, you should have said that a second earlier. Yeah, go. Time to bomb. Orange and go and the corner left. Stai mă aici.
aim you anyway. Where is he? Vine, vine. Low. Dă-i. Go away, go away. Cum e posibil să dau Where's he 8 și going? 4 în 3 lovituri? E short. Don't. I'm throwing a flashbang. Flashbang. Moare, fii atent. Da. Îmi bag You can pula pick mă. ass, no time. 3, 2, 1. A salvat AWP-ul ăla. Go safe. Get ready. It is going to explode. Drop me. Hello. Don't buy now, please. We play without AWP. Of course we buy. But not the fucking AWP, please. Let's go, let's go. 2B. Throwing a flashbang. Got him. Okay. No up mid, so up is long or short. One tagged. Good clear. I'm throwing a grenade. Nade car, please. There were 2 grenades, he didn't die. He's not there. I'm throwing smoke. Fuck. He's on boost side. Unul vine pe lung. I am planting the bomb. Ai auzit Cover când up. îl One long. Eu sunt ăla. I'm low. Oh, da, da, știu. Ăla are AWP. Dar unde e? E pe short. As an AVP. Ce prost e cu aia, stăteai cu capul în fața lui, că numai capul ți se vedea. Da, tare. Nimor, vrei arma ta? You want Da, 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 da. Okay. Mersi. Da, pentru ce? Let's go, my brothers. Flashbang. Slow and steady guy. Two on B. I'm throwing smoke. Nice. We should be clear. Throwing a flashbang. Grenade. Smoke. Bă, ce dau bă. I think they're echo. Smoke. Middle. Pushing middle. Grab the info, grab the info, grab the info. Can I get the info? Okay. Let's go. Flashbang. We're B with the bomb. Smoke. I'm throwing a flashbang. Two B. Grenade. Throwing a flashbang. Go, long, go. Do you have smoke for city? Smoke city if you have. Please. Throwing a flashbang. Flashbang. Ce ați făcut, mă? What? Păi să-mi bag pula în ele. Go safe. Un smog n-ați luat și voi. Why you don't fucking buy smoke? All middle. Stay here, yellow. Just go safe, man. Make no sense.
You can only die. You speak too much, shut the fuck up. You speak too much, that we got play alone, just not Yeah, buy smoke and shut the fuck up. buy smoke. Why you don't Can you have let us smoke? play, please? A, mă, dă-te-n pana mea. AVP in the corner on B. Ăla era secat. Da, ai naibii n-au plecat de acolo ferirar sfântul. Ce ar face? Te-ai luat AVP, mă. Taci, mă. 3 AVP-uri. Let's go. Let's go. Got 3 AVPs, let's go now. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Grenade. So, one pit. Go, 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 go. Smoke city, smoke city. Throwing fire. Smoke. Really, guys? Grenade. Flashbang. I'm throwing smoke. Flashbang. Smoke. Planting for now. Bomb has been planted. Mă uit eu lung. Grenade. Terrorists win. Nice. Good job. The Tucker Jobs. Tabuleta a Oh, venit. yeah. Ce? That's too long again. Global, global. Come on, let's go. Come long again. Smoke. Bă, mă auziți? Acum. Don't go alone with the one. Mi s-a blocat. I'm throwing a flashbang. Mi-a picat blochează. netul. Throwing smoke. De... ridică la loc, frate, dacă ți-a picat. Bine, și tu. Gata, au revenit. Wow. Smoke city, guys. I'm throwing smoke. Good smoke. Soda. Not really. It's okay. Planting. Bomb has been planted. She's shot, by the way. That's an SMG. And I'll catch a grenade for you, yeah, yeah. Throw my hand on a blade for you. Am băut ăla, dar nu mi-a unul de ăla cu arici. I'll drop you orange. To victory. Ce ai, dădeai lama? Shitty weapons when you get money. Unul B. Throwing a flashbang. Under 1B. Only one B. Smoke. I'm throwing smoke. Then go A. Spaß. Da, mă știu cu el. De mult. One pit. Get out. Come back, Purple. Don't go Very alone. low pit. One shot. I'm throwing a grenade. Let's go. Hai, Nimore! Ce vrei cu aia? Hai că e liber. Pe am... B-ul. Mă războiam cu ăla după We B. got B, guys. Mă războiam, Cine impropru dracu? spus. I'm throwing a flashbang.
Bă, e Flash beu red. liber. Beu e lower tunnel, upper tunnel, Eu nu. sunt în pula mea. Coaie, du-te sus, lângă stâlp, în dreapta, să vezi. One down. I think we got City or something. Ia că vin acum. Smoke! Flashbang! I'm throwing a flashbang! Smoke! I am planting the bomb. Super smoke-ul meu. Green, can you look mid? Thanks. O, mă, nebunule. Să înțeleg că ăla avea AVP sau ce? Sau a tras 2 de la noi? Amândoi avem. Un bușon la buton. He's on mid, double door. Nice. Și pe ăsta vrei să-l furia? Da. Poftim? Și pe ăsta vrei să-l Da, zi furia? mersi că n-am tras la cutie, frate, că am văzut picioarele și am zis că e CT-ul. Dar era nu știu care. Hai să luăm și un Zeus să fie. Că nu se știe niciodată. Let's go, my brothers. To be. Serios? I'm throwing smoke. Throwing a flashbang. Smoke! Smoke! That flash. Bishop be clear. Putu-ți gâtul, mătii, băga-mi și pula în măta să-mi bag. No scope, bitches. Du-te în pula mea, mă. Cum Can să be, mă can be, can be. dau zâmbes în picior? Planting. Oh my god. Where is he? He is long. When he got City, Yellow, he where got the safe. fuck you going? Chill, he got safe anyway. Yeah. Fuck, I hit him. Aoleu, dă-i cu Zeusul după el. That's okay. Ia, fii atent, Nu, fii atent, fii atent, fii atent, acolo. fii atent. Pau! I'm throwing a flashbang. Where is he? A venit flash-ul înapoi, ești de bun? I'm throwing a flashbang. Ai dat chiar în ăla de curent. Care erau șansele? Never mind. O să mor, o să mor, o să mor, o să mor. Drop the warp, mă. Salut, ești urât. Da, tare. Eu am crezut că eu n-am observat că a ricoșat flash-ul meu, știi? Am crezut că a dat el în același timp cu mine. They shall regret this day. Throwing a flashbang. I'm throwing smoke. Flashbang. Mă enervează că nu pot să apăs să mă uit la Zeus. Cum ar fi să fac ăștia skin-uri? Pit. Ha, mă, că i-a futui gâții, mă. Uite, vezi? Dacă... Wait Uite for tot, me green, wait for me cea mai green. mare greșeală. Tragi, faci un kill și încarci și repede. Nice. Opa, ce deagle are ăsta. Mm. Uite deagle aici. În dreapta ta. E mai frumos ca tine. Băi, Și asta spune multe. ia uite-te la tine, bă, băiat. Ce vrei să Dar nu știu, mă uite, uite, mă văd aici pe webcam. Și-a sărit ăla, bă, zici că avea flubber pe Adidas. What are you doing? AVP middle. It's a scout. One scout. Throwing a flashbang. Un ușor. A, mă, fi serios, nu e posibil așa ceva. Two lower tunnel. One more. Unde ai fost, băga mea și pula în groaza, mă. Bă, dar pot să-ți zic Juga, stai așa. Unde O să mergem? verific. Okay, Wow, let's go B, let's go B. Why go long? Let's go B. Smoke city maybe? One side. Dar poți să verifici și singur, să știi. I am planting the bomb.
Dacă dai la Profile Connections, ai până pe VP. august 8 2015. Oh my shit. CT. I'm still playing. Yeah. Sit there, play time. Yep, he come. He comes here. Yeah, okay, no. Stai mă acolo că stăteai bine. Sit in the corner and wait for the fuse. Wait for the fuse. Stai, așteaptă. Aștept. Vezi că a sărit. Uite-l mă cum dă băiatul. Stai, că nu găsești. Nice try. La la. Or maybe he doesn't have a defuse. He has enough time. Oh, without. Ah. What? No way. Pam. Baba bibam. Bravo bă Cainele. Ai făcut treaba excelentă. Ai fost carne de tun pentru bomba noastră. Cine? Tu. Drop the bomb. Drop it. To be. Rush long, go. Go, Russian friends, go. Să moară măta că vii tu cu flash-ul ăla. Unul lower. One lower. Lol, what the fuck guys, I couldn't plant the bomb. I am planting the bomb. You were so fast. Blatant cheater. Oh, motherfucker. We must move. A, mă, dă-te în pana mea, tu scortezul vieții. Eu îl nimeresc, el îl omoară. Da, am crezut că a zburat după ușă flash-ul ăla. One side. Du-te-n pula mea, nimore. Sunt prea bun, mă, pentru jocul ăsta, Bă, și nu ce înțelegi. prost e ăla, să-mi va picioarele. Kainel cheater. Auzi, bă, Nu că se ești mai codat. spune, dar ieri în 2 meciuri tot așa. 686. Se uită pe profilul meu și vede că am ban VAC. Doors, probably. Păi de ce ai, mă, VAC ban? Am pe Team Fortress. LOL! Cum o să folosești coade în Team Fortress cu aia? Nu, faza a fost că erau servere cu achievement-uri, știi? Și aveam toate achievement-urile plus iteme ce dădea de la achievement-uri. Și? That's okay, though. Și nu înțeleg de ce ai folosit coade. Nu erau coduri. Era un server pur și simplu. Jucai pe el și îți dădea achievement-uri. O, loci, pentru asta ți-ai luat VAC ban. Păi VAC ban îți iei doar pe third party program. Adică... Adică dacă ai injector ceva pe Steam, pe client. Nu, n-am băgat niciun program. Bă, Robert, tu nu mă minți pe mine, da? Bă, nu te mint. Let's go, boys. Grenade. I'm throwing a flashbang. Planting. Bomb has been planted. I'm throwing smoke. Bravo, mă. Poate mi-au ban în Bună, cauza șor. voastră, băga mea și picioarele. Cauza Unul cui? Păi v-ați aruncat în fața gloanților Unul mele. stânga, Încă unul, tot acolo. Suicide last unul one. city, T-spawn. T-spawn? Assaltar, nu este gajul meu. Cheater, fuck you, man. Oh, omelette du fromage. Fuck you, Why Michael cheating? Jackson. Why? Thank you. Can I have your soul, please?
This game is satanic, boys. Just easy. Yeah. Easy like your mother. Oh, snap. Laying down smoke. Deploying decoy. Grenade out. Deploying flashbang. Bă, coaie. Shit, one more. One lower. Blue is coming to you. I know. What the fuck? YOLO. Like fail. YOLO. Mersi, Cortez. Hey, bitch. Vine mid. My wall hack says Down middle, wow. My wall hack says he's dead. My one access is dead. Ce bani am? Câți bani am de fapt? Ai datorii la stat, ai bani de luat. Păi ia-ți ceva frumos. Vagban coming. We're wasting time. Ok. Let's go. Mamă, ce-mi place să mă duc să le dau rush acum. Oh, the god. Throwing flashbang. Grenade out. Let's go, teaspoon. Smoke. Flashbang. Oh shit. It's B. They have no guns. Grenade. Think. Left of tunnels. Ah, GG. Lasă-mi-o mie, lasă-mi. A, beș, dă-i lamă lucrul ăsta. Așa dăm mie, că mai ai 16 HP oricum. Am dat în leg la Cortez și te-ai băgat în față. Adică ai dat în mine, ai dat niciun leg la Cortez. Mi-a dat și mie. Da. La connections vedeți chestiile astea. Penal. Can someone boost me short? Yeah, sure. Why? Why? Cause I'm mad. We're wasting time. Stai că îi dau smoke pe short. Down smoke. Oh, guys, I'm sad. It's long, I think. Yeah, that's what she said. It's long indeed. They got no armor. At least the one Ah, guy. bă, doamne, mamă. Ah, that's nice. A, mă, dă-te în pana mea. Și dacă ploaia s-ar opri. Fire in the hole. Minus 44. Deploying flashbang. Relax, dude, let them come. Cum am intrat eu cumva în crameciu, hă? Bă, car numai porcării cu gura aia când o deschizi. Nice. Vine de la numele meu, frate. Porecla. Use your Și trigger. vorba aia ai vorbit când trebuia să taci. Bă, tu să taci când vorbești cu mine, da? Smoke. Opa, Throwing a grenade. opa, opa, Penelopa, când te văd, Throwing smoke. se încinge soba. Deploying flashbang. Na, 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 na. Grenade out. Flashbang. Aud multe scăuturi. Scăuturi, românule. Eh, Hables spaniol? Ah, sunt T-spawn, the T-spawn, last lol. guys. Ce oameni. GG, guys.
Mă așteaptă ăștia aici ca pe apă cald. LOL. Unu. Doi. Good job. GG. Well taken. Saki, 5 dollar. Cancer, motherfuckers. Yeah. Sunt curios ce rancuri aveau Your ăștia. dick. Ce? Your My dick? dick in my mama's vagina, motherfucker. Suck my beautiful dick, Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Ce mă, pisă? LOL, am rancat. Eu parcă am tot 2. Da, uite, acum mi-a arătat că am intrat Da, tot da. 2. LOL. Ia uite pe ăștia, mă, dă-te în rank.